nefericirea zi de zi pe lângă mine geme. Aud familii și prieteni ce-mi spun că au probleme. Adevăratele probleme le vezi peste umăr și nu mi-ajung 10 degete să pot să le enumăr. Stai un minut pe gânduri, te rog ascultă-mă copile, și imaginează-te într-o zi într-un scaun cu rotile, să-ți cunoști iubirea pe un chat cu fericirea în pupile, iar când vine la întâlnire să-i fie rușine cu tine. Să accepti că fără aripi pasărea nu zboară, să accepti că lumea te privește ca o grea povară, să vezi cum se plâng că n-au bani de haine scumpe, în timp ce tu visezi să alergi pe plajă cu tălpile ude. Să simți soarele cum arde, vântul și o chemare, să vrei să noți în larg, dar nu poți intra în mare. Acum trezește-te, cât încă mai e vreme, deschide ochii, astea sunt adevăratele probleme. Lume, lume, sora, lume, te doare ce nu doare, vezi doar zilele amare. Lume, lume, n-ai putere, ochii tăi să vrea să vadă adevăratele probleme. Unii ochi vor să vadă aur, mașina și șoferul, alți ochi n-au văzut vreodată soarele și cerul. Un baston în mână merge, problemele nu-l opresc, oamenii îl privesc, șoptesc și îl ocolesc. Te-ai gândit vreodată oare cum ar fi să te trezești în beznă, să nu vezi nimic, să nu știi ce înseamnă zi, să știi numai de noapte, dar cu toate astea să mai speri că într-o zi se poate să nu-ți vezi prietenii, ploaia și pământul, să nu vezi copaci atunci când bate vântul, dar să-i auzi pe toți cum se plâng de probleme și cum nefericirea crudele curge prin vene.